Lipsa educației sexuale în școli a reprezentat dintotdeauna un subiect tabu. Oamenii împărțindu-se în mai multe tabere, părinți, cadre didactice și alte persoane cu influență majoră, care își creează opinii eronate despre acest subiect, împărțind de asemenea dezinformarea și informații greșite. Sunt Denisa și împreună cu echipa mea vom aborda subiectul lipsei educației sexuale în școli. An la rând ne-am confruntat cu acest subiect controversat, care ne afectează siguranța, atât ca tineri, cât și ca viitori adulți. O primă consecință a lipsei educației sexuale ar fi numărul foarte mare de mame minore, copii care sunt părinți pentru alți copii. Potrivit unei statistici făcute de Salvați Copiii, aproximativ 735 de fete sub 15 ani au născut. Vârsta medie este de 16,2 ani, potrivit analizei privind situația mamelor și gravidelor din zonele rurale defavorizate. O problemă gravă legată de acest subiect este numărul taților majori, acesta fiind de aproximativ 82%. Dacă anul trecut au fost 700 de fete, gândiți-vă doar cu cât va crește acest număr în viitor, ținând cont că România se plasează în clasamentul țărilor cu cele mai multe mame minore. O altă consecință majoră a lipsei educației sexuale este hărțuirea stradală, mascată de problema victimei care și-a cerut-o. Tuturor ni s-a întâmplat măcar o dată să fim victime ale acestui fenomen. Un studiu făcut de asociația Vedem Just arată că doar 717 au fost trimiși în judecată pentru un act sexual cu un minor. Gândiți-vă, dacă doar atâția au fost trimiși în judecată, câte cazuri nedeclarate au fost de fapt? Toate aceste probleme sunt efecte ale lipsei educației sexuale în școli. Pe lângă revolta părinților și a bisericii care susțin că educația sexuală în școli nu este benefică copiilor, lipsa personalului competent care ar putea realiza aceste ore este scăzut. Indiferent de părerea părinților, acest lucru este un factor care influențează negativ dezvoltarea proiectului. Pentru a fi benefice, orele de educație sexuală în școli trebuie realizate de persoane competente, medici sau persoane autorizate din ONG-uri. Cu toate acestea, este important să reținem că educația sexuală nu se referă doar la furnizarea de informații. Este vorba de asemenea despre crearea unui mediu sigur, în care tinerii pot vorbi liber și să se simtă confortabil abordând acest subiect. Acest lucru înseamnă că mentorii trebuie să fie instruiți pentru a oferi educația sexuală într-un mod empatic și lipsit de prejudecăți. O potențială soluție pe care o poate implementa statul român la această problemă este introducerea unei materii obligatorii de educație sexuală în școlile din România, deoarece legea din 4 noiembrie 2020 prevedea înlocuirea noțiunii de educație sexuală cu cea de educație sanitară, materie opțională. În data de 3 iunie 2022, predarea acestei materii a fost eliminată din lege conform EduPedu cu 269 de voturi pentru. O soluție pe care eu și echipa mea o propunem este colaborarea cu asociații dornice să promoveze educația sexuală în școli. În anii trecuți am organizat la nivelul liceului meu, Colegiul Național Spiru Hare din Tecuci, o astfel de activitate. La orele de dirigenție, discutându-se despre metode de contracepție, boli cu transmitere sexuală și riscurile nefolosirii unor metode contraceptive. Ai fost victima de ieri, dar poți fi ajutorul de azi.